Bună dragilor, bine ați venit la un nou tutorial în care astăzi am să vă arăt o idee foarte frumoasă cum să facem o candelă infinită și ecologică dintr-un vas de sticlă, flori artificiale, pietre, apă și ulei de gătit. Am să folosesc acest vas de sticlă pe care am să-l decorez cu aceste plante artificiale pe care am să le lipesc cu silicon cald pentru a nu se ridica la suprafață atunci când turnăm apa. După ce am terminat de lipit plantele, am să decorez cu pietricele. Este foarte important ca pietricelele să fie bine spălate pentru a nu schimba culoarea la apă, pentru a rămâne limpede. Mai este important să știți că pietrele ajută foarte mult să țină decorațiunea pe fundul vasului. După ce am terminat de decorat vasul, turnăm apa. Apa este apă potabilă de la robinet. Acum turnăm uleiul. Puteți folosi orice fel de ulei alimentar, chiar și cel mai ieftin, nu are importanță. După ce am terminat de turnat cantitatea necesară, îl lăsăm să se limpezească. Pentru a face fitilul am să folosesc un fund de sticlă de plastic și o bucată de șervețel. Fundul de plastic este bine să-i dați gaură cu un cui încins, deoarece pătrunde mult mai ușor.
După ce am terminat de făcut fitilul, îl înmuiem cu ambele părți în ulei. Este foarte important ca fitilul să nu ajungă în apă. Pentru a degaja un miros plăcut, eu am adăugat câteva picături de ulei esențial de lavandă. Acesta este rezultatul pentru o candelă infinită și ecologică. Dacă v-a plăcut această idee, abonați-vă, activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim la următorul tutorial.